Salutare, oameni buni! Bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal. Astăzi vom avea o mega colecție de petarde și artificii 2020-2021. Comanda a fost dată de pe Ecopiro și a costat 720 de lei cu tot cu transport. Aceasta mi-a ajuns în 5 zile lucrătoare prin curierul expres. Deci, probleme nu am avut, așa că haideți să începem. Prima oară avem un Dumbum F2. Mă scuzați, dar filmez cu telefonul. 120 decibeli. Nu mă așteptam la asemenea rezultat din partea lor. Avem 3 grame pe tot pachetul. Așa arată una. Foarte mici, cât un piccolo. Dar se aud mult mai tare ca un piccolo, ce să mai nu. Nu mă așteptam. 120 decibeli. După avem așa. Avem 2 pachete de piccolo. Astea nu sunt de pe Ecopiro. Deci doar chestiile astea nu sunt de pe Ecopiro. Restul tot de pe Ecopiro. Astea facem o excepție. De la Enigma. Așa arată una. Am să le bag și pe ele în colecție, că de ce nu? Sunt roșii. În fine. Așa. Apoi avem... ce să mai arăt, să vă arăt asta. Un pachet de pirat de la Panta. Avem 9,5 grame pe tot pachetul. Nu mă așteptam să fie așa mari. Încă nu le-am încercat. Chiar sunt foarte mari. Adică, nu știu cum să vă arăt. Da. Vor urma teste la toate produsele pe care o să le vedeți astăzi. La absolut toate. Și va urma test imediat după această colecție. Îmi spuneți în secțiunea de comentarii la ce ați vrea să fac test și eu îl voi face. După avem un pachet de Dumbum 120 decibeli. Cred că le știți pe astea. Ce să mai... Astea știam ca categoria F3. Unde scrie gramajul? Uitați aici. 10 grame, adică 10 bucăți, 1 gram pe bucată. Am dat din ele, foarte calitative, foarte frumoase, se aud foarte bine. Recomand din tot sufletul meu. Deci acestea le recomand din toată inima. Prețul nu este foarte scump. Deci preț accesibil. 10 lei și va, cred că a costat tare. Apoi avem un pachet de pirat. Pirat de la Classic. Un foc, categoria F2. 100 de bucăți. Vin frumos așa. Ca celălalt pirat arată decât că astea sunt verzi. Celelalte sunt roșii. Așa. Următoarele vor fi un pachet de Killer de la Cometa. Nu sunt eu cine știe ce fan Cometa, dar am zis să iau să văd cum e. 1 gram pe bucată. Cam așa arată, destul de mari. Chiar destul de mari. Da. Sper să-și facă treaba. O să vedem când le voi testa. O să vedem. Îmi spuneți la ce vreți să fac test prima oară. Apoi avem următoarea chestie. Carbon. Aceste petarde de la Cometa m-au uimit total. Un sunet extrem de puternic. Deci sunetul m-a șocat. Nu neapărat efectul, dar sunetul extrem de puternic. Pentru 2 grame vă asigur că bubuie de rupe. Haideți să luăm una. Așa arată una. Nu sunt cine știe ce calitate, dar oricum vă recomand să faci. Cum are dragul meu. Deci să ziceți dacă vreți test la astea. Și eu voi face test la carbon dacă dumneavoastră vreți. Adică voi. Să nu vă zic dumneavoastră. Apoi avem așa. Pachet de Super Bigose de la Tropic. Am dat și nu m-a uimit. Asta arată destul de bine. Nu știu. Oricum. Astea nu sunt cine știe ce. Dar pentru prețul lor eu zic că își fac treaba prea bine. Prea bine. Deci, da. Astea sunt. Următoarele. Cu ce să începem noi? Uitați aici. Vi le recomand chestiile astea. Deci. Rotei Dumbum. Titereze. Foarte asemănătoare cu Tasmania. Dar m-a uimit efectul lor. Deci
Vă recomand, 20 de bucăți, preț nu mare. Măricel, dar nu exagerat. Am dat din ele, foarte mult mi-a plăcut. Au fost, deci, foarte mult. M-au șocat, efectiv. Titerezul în sine foarte frumos, efectul, și un efect de crackling la sfârșit care m-a uimit. Apoi avem, așa, avem un pachet de TXP010. Mi-a venit puțin lovit, doar aici, cu petardă, restul nu. Văd că au foarte mult praf în ele, așa că nu mai stau să le desfac. Sper că se vede. 1,60 și ceva de grame pe bucată oricum. Scumpicele, sper să-și facă treaba. Sper să-și facă treaba din suflet. Apoi avem un pachet de FP3 Crackman. Deci acesta am testat. V-am zis, la ce vrei să fac test, o să fac. Oricum, toate aceste produse vor fi testate și filmate. 48 de grame pe pachet. 2,4 grame pe bucata. FP3 Crackman. Recomand. Pentru că arată extrem de bine. Acum să vedem și bubuitura. După vom vorbi. Astea sunt mult mai grele. TP2, 3 grame pe bucată. Adică 60 de... Unde scriem? Cred că 60 de grame. Văd că sunt original. 60 de grame pe pachetul, 3 grame pe bucată TP2. Așa arată. Apoi avem un Dumbo middle, atenție. 50 de grame pe bucată, 2,5 grame pe 50 de grame pe pachet, mă scuzați, 2,5 grame pe bucată. Credeți-mă că nu știu cum fac. I-am dat una unui prieten pentru că mi-a cerut, s-a rugat de mine, dar le voi testa, habar n-am cum fac, sper să bubuie. Vă că au 130 de decibeli. Deci ar trebui să bubuie, zic. 130 decibeli. Deci, Dumbo middle. Apoi avem un pachet de Numum original. Nici asta nu știu cum fac. Am testat doar Dumbo 5G, să vedem care este diferența și vă voi spune. Să vedem. Dumbo original. 110 grame pe pachet, 5,5 grame pe bucată, cu flamă, 6. Toate. Apoi avem așa. 2 pachete de C4 original. Acestea chiar bubuie la gramajul nou lor de 1,9 grame pe bucată. Cel real, după câte am văzut, ar fi 0,3 grame pe bucată, dar deci bubuie de rupe. Bubuie metalic ca un Dumbo 120 decibeli. Bubuie, chiar bubuie. Vă recomand din dragă inima aceste petarde de la Pyromax. Celelalte de la Classic, de la Tropic și de la Pyromax. Apoi avem așa un pachet de Viper 1 de la Classic. Viper 1 White. Avem 9,8 grame pe pachet. Așa, sper să nu fie ca bomb. Deci bombul nu bubuie deloc. Anul trecut, de exemplu, am luat și n-a bubuit deloc. Habar n-am. Viper 1 negru. Viper 1 negru. Să nu spui că tot atât are. Tot 9,8 grame pe pachet. Să vedem rezultatul. Viper 1 anul trecut chiar a bubuit. Mi-a plăcut. Da, în fine. Apoi avem așa. Avem un pachet de adrenalin. Stai să dau asta mai așa. Un pachet de adrenalin 5 de la Pyromax. Așa arată bucata. Recomand. Am testat doar RC5 să vedem acum diferența, dar nu cred că este o diferență. Un pachet de Danger de la Pyromax. Stai să văd gramajul. 1,2 grame pe 12 bucăți. Așa arată. Și acestea, tot atât. Da, tot atât. 1,2 grame, 12 bucăți, pachet. Apoi avem Dumbo, mini Dumbo, 24. Anul trecut erau mult mai mari, nu știu ce s-a întâmplat. Cred că sale noi, habar n-am. Să vedem acum diferența. Mini Dumbo, 120 decibeli, 9,8 grame pe pachet. C.
Stați. Anul trecut aveau 40 de grame, cred, sau 40 ceva. Acum de ce au așa puțin? Ok, nu mai zic nimic. Avem un pachet de H1, Hammer H1. Foarte mici, mă așteptam la așa ceva. Da, să vedem. Cică 2 grame pe bucată. Să vedem dacă chiar o să bubuie. A început să arate că e fine. 60 de grame pe tot pachetul. 30 de bucăți în set. Și arată. Apoi avem Dumbum 120 decibeli. Varianta cu 20 de bucăți. 120 decibeli. Mă scuzați. Categoria F3. 20 de grame pe pachet. Că vin așa în pachetele. Câte 10? 120 decibeli. Da. Foarte calitative. Foarte bune. Chiar recomand, îmi plac foarte mult. Dumbum 2G. Pentru că am auzit că sunt mai bune ca 2G+. Acum nu știu care este diferența. Nu le-am auzit niciodată. De la Classic. Categoria F3. Au 40 de grame pe pachet. Adică 2 grame pe bucată. Da, să vedem. Par calitative. Apoi avem în felul următor. Avem un pachet de Grom 1 de la Triplex. 36 de bucăți. Sunt destul de mari. Cred că se văd. Adică, da. Chiar sunt destul de măricele. Cei care aveau 1,5 gram pe bucata. Categorie F3. Producție 2018. 54 de gram pe pachet. 36 de bucăți. Și piesa de rezistență. Îmi place foarte mult. Exploder 4. Sunt imense. Sunt mari. Chiar dacă au mai puțin gramaj decât Dumbum original, sunt mult mai grele și sunt și mai puține în pachet. Habar n-am acum care va fi diferența. 54 de grame pe tot pachetul, 12 bucăți, deci 4,5 grame pe bucată, TP4. Da, Exploder 4. Exploder 4. Da, acum să vedem cum va bubui. De-abia aștept să le testez. Apoi să trecem la altceva, la altă categorie. Lăsăm bubuiturile. Trecem la niște fumigene. De la Classic. 30 de grame pe fumigenă, 40 de secunde. Avem culoare portocaliu, roșu, albastru și verde. Foarte calitative, le recomand. Foarte mari. Categoria T1. Așa. Apoi avem un pachet de Thunderflower. La cât de mici sunt. Nu știu cum să vi le arăt eu, adică, na. Uitați. Și dumneavoastră. Thunderflower. La prețul lor. Incredibil de frumoase. Fac aproximativ ca o banană. Bine, puțin mai mică floare, dar chiar sunt foarte frumoase. Vi le recomand din toată inima. Thunderflower. Am dat și eu una să văd cum e. Apoi avem un pachet de Dumbum Single Shot 20 de mm. 10 bucăți. Aici sunt 6, aici sunt 10. Categoria F2. Da. Dumbum Single Shot 120 decibeli. Detonare de titan. Fac o floare frumoasă așa până să detoneze titanul. Apoi sus o petardă foarte puternică. Sunt mai mult oricum, sunt mai mulți de 120 decibeli. Să vedem cum fac. Eu am testat una și sunt foarte frumoase, dar o să vedem pe teste. Apoi avem baterie Best Price. 16 focuri. Calitativă, nene, calitativă. Baterie. Categorie F2. Best Price. La prețul ei, incredibil de bună. 128 de grame pe baterie. Da. Și ultimul produs, acesta. Banane Signature Range Limited Edition. Foarte mari, foarte mari. 2018. Categorie F3. Da. 116 grame pe 4 bucăți. Recomand în inimă. Și scumpe, dar cred că își vor face treaba. Oricum,
Sper să-și facă treaba. Și cam atât a fost, să văd, nu mai am nicio petardă, cam atât, scuzați-mă. Cam atât a fost colecția. Aceasta este toată colecția noastră. Și ne auzim data viitoare pe teste. Vom face multe teste. Salut!